Bună ziua tuturor! Eu sunt Cosmin de la Punctul IT și astăzi vreau să vă arăt cum să modificați sunetul pentru fiecare tab în parte folosind Google Chrome, motorul de căutare al celor de la Google. Singurul lucru de care aveți nevoie este Google Chrome instalat în calculatorul vostru. Prin urmare, vom deschide un tab nou de Google Chrome, eu l-am deja deschis, și vom scrie în bara de căutare Volume Master. Și vom da click pe linkul care ne trimite pe Chrome Web Store, la secțiunea de extensii Extension, în cazul meu primul link. Mai departe, vom da click pe butonul de Add to Chrome sau Adaugă în Chrome, în funcție de limba pe care o aveți la motorul de căutare. Vom fi întrebați de Google dacă suntem siguri că vrem să adăugăm această extensie motorului nostru de căutare și ne va spune de ce permisiune are nevoie această extensie pentru a funcționa. Vom confirma cu un click că suntem de acord. După ce instalarea a avut loc cu succes, vom fi trimiși pe o pagină unde ne va fi oferit un tutorial și tips and tricks despre cum putem utiliza această extensie. Pentru a putea folosi însă Volume Master, trebuie să-i oferim acces. Pentru a face asta, dă click pe butonul de extensii care se găsește în colț dreapta sus și are forma unei piese de puzzle. Se va deschide un meniu drop-down și vom găsi noua extensie instalată și vom da click pe ea. De acum ar trebui să funcționeze pe orice site, fără probleme. Haideți să vedem un exemplu practic unde am putea folosi acest nou truc pe care tocmai l-am dobândit. Când sunteți în timpul unei ședințe la Punctul IT și profesorul a terminat de vorbit cu voi și vreți să vă apucați de treabă și să vă concentrați pe lecția individuală, însă profesorul continuă să vorbească cu restul copiilor prezenți la acea ședință. Ce putem face? Asta este una din situațiile când Volume Master este extrem de util și oferă o soluție optimă pentru problema noastră. Ne vom imagina că pagina de YouTube este de fapt ședința de la Punctul IT. Vom merge pe tabul cu ședința de la Punctul IT. Repet, facem un exercițiu de imaginație aici. Și vom da click pe butonul de Volume Master. De aici vom da click pe bara de control al volumului și vom reduce volumul la o valoare de 30-50%. Aici este partea în care voi experimentați și vedeți ce funcționează cel mai bine pentru voi, astfel încât să vă puteți concentra la lecția individuală, dar și să auziți profesorul când strigă sau are un anunț de făcut pentru toată lumea. După care, în același fel, putem merge pe pagina cursului de la Punctul IT și eu aici am un curs deschis de pe Punctul IT și, de ce nu, să creștem volumul la 120-130%. Să dăm play concomitent la cele două videouri și să vedem ce se întâmplă. Și vă voi ruga și pe voi să faceți același lucru pentru a nu ne încurca, pentru că la un moment dat o să avem aici o grămadă de Pentru mine și toate o să aibă. funcționează suficient de bine. Sper că a fost util acest video. Dacă ți-a plăcut, nu uita să dai un like, un subscribe la canal și te aștept în secțiunea de comentarii dacă ai vreo nelămurire sau problemă tehnică întâlnită pe timpul parcurgerii acestui tutorial. Sper să aveți o zi extraordinară și spor la coding. Bye!